și bine ați venit la Fecine Day 2024, cea de-a 7-a ediție a evenimentului dedicat Zilei Internaționale a grupului Fecine. Electromotor menționează Clujul nu este doar despre echipă, dar spune că și Fecine Day nu este doar în București. Am avansat discuții un people din partea și n-ai văzut că la recomandările de ăsta că și ultimul, siguranță, nu? Pare că la Cluj lumea ne iubește, cele mai frumoase proiecte le generăm aici. Nu este un moment mai bun că să trăim noi acum să fim o companie de intelligent power unit. Bucur că ne-am vizitat așa de bine și sper să ne vizităm în continuare. Și tuturor o vară cât mai frumoasă. La mulți ani, Fecine!